Sute de făgărășeni riscă să rămână fără apă rece la robinet. Asta deoarece multe asociații de proprietari și locatari au restanțe foarte mari către furnizorul de distribuție a apei reci din municipiu. În acest sens, reprezentanții Apă Canal Făgăraș se văd nevoiți să oprească apa rece până când oamenii își vor plăti datoriile. Datoriile pe care făgărășenii le au către societatea Apă Canal au atins cele mai mari valori de până acum. Sunt restanțe foarte mari la serviciile de apă și canalizare. Chiar pot să spun că sunt cele mai mari la ora actuală de când ne-am înființat la 1 iunie 2009 ca sucursală a operatorului regional Apă Canal Sibiu. Ele, la ora actuală, avem de încasat în jur de 1.500.000, deci în banii vechi, ca să înțeleagă toată lumea, poate înțeleg mai bine, sunt aproximativ 15 miliarde de lei. Cele mai mari datorii le au asociațiile de proprietari, aproximativ 1 milion de lei, sumă ce reprezintă 68% din totalul încasărilor societății de distribuție. Reprezentanții societății Apă Canal vor trece la debranșări, imediat cum timpul va permite acest lucru, mai ales că au acționat în judecată asociațiile de proprietari și au primit sentințe definitive și irevocabile. Primele pe listă vor fi asociațiile de proprietari. Pe primul loc și aici, pentru mine este o surpriză, dar nu mai e o surpriză, că vorbim tot timpul de 2 ani încoace, este Asociația de Proprietari din Vasile Alexandrii, care la ora actuală are un debit de 105.347 de lei. Apoi putem să spunem Asociația de Proprietari 9 din 13 decembrie, Asociația de Proprietari 4 din Tudor Vlad Imbrescu, Asociația de Locatari 15 de pe 1 decembrie, Asociația de Locatari 2 Tudor Vlad Imbrescu 11-13 decembrie. Așadar, făgărășenii sunt așteptați să treacă pe la casieria sucursalei făgărășene pentru a nu avea parte de surprize neplăcute.